Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi avem mai multe subiecte foarte interesante, niște vești bune și o veste mai puțin bună, dar este o veste nu foarte dramatică, nu foarte tragică. În primul rând, vom vedea de ce și cum explodează fabricile rusești de armament. Vom vedea cum ucrainenii din ce în ce mai mult ajung la fabrici și la puncte strategice ale Rusiei, care până acum nu erau vizate, nu era posibil vizarea lor în așa adâncime. Vom vedea astăzi cum Statele Unite ale Americii încearcă să explice de ce armele antidrone ale Ucrainei au fost transferate în Orientul Mijlociu. Vom vedea, avem imagini ale GUR, ale Serviciului Secret Ucrainean, Serviciului de Informații Militare, care a arătat imagini cu distrugerea sistemelor de apărare antiaeriană rusești în apele teritoriale militare ale regiunii Zaporojie. În regiunea Stavropol, dronele ucrainene au lovit o fabrică legată de producția de motoare de rachetă. O veste foarte interesantă, pentru că dacă nu mai există praf de pușcă, nu mai există motoare pentru rachete și nici combustibil, pentru că ieri v-am prezentat niște informații cum ucrainenii au distrus niște fabrici de praf de pușcă și combustibil pentru rachete. Iată, astăzi vă prezint o informație potrivit căreia rușii rămân și fără motoarele pentru rachete. Iar la final, așa cum se știe, discutăm despre hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale analiștilor think tank-ului ucrainean Deep State. Dar până să ajungem acolo, pentru că este duminică, vreau să vă prezint niște lucruri mai de divertisment, mai plăcute, ca să ne facem încălzirea, ca să spun așa. Drăguț, nu? Pe melodia asta se poate face și încălzirea de dimineață, matinalul, nu? Se poate face. Hai să vedem cum au reușit ucrainenii. De fapt, nici măcar ucrainenii nu i-au băzăit. Cum au reușit rușii să își doboare un avion Su-25. Iată-le ce frumos vin, razant cu pământul ca să evite radarele ucrainene. Iar unuia i s-a desprins o aripioară. Da? De ce? Pentru că, așa cum spunea un analist militar, foarte multe avioane rusești sunt scoase deja din uz, nu li s-au făcut întreținerea corespunzătoare și în prima fază am crezut că ucrainenii au distrus acest Su-25, dar se pare că de fapt avionul nu a fost lovit de ucraineni, i s-a desprins o aripă, pentru că sunt foarte multe probleme tehnice. Rușii au rămas fără avioane, din cele 1200 de avioane, 440 sau 430, nu mai știu exact, au fost deja doborâte sau distruse de către ucraineni, așa că
Așa cum știm, o parte din avioane sunt piese de schimb. Rușii au rămas cu foarte puține avioane, iar și aceste avioane care le-ați văzut au niște ore de zbor, au o vechime, sunt de pe vremea epocii sovietice și asta se întâmplă când nu se efectuează corespunzător și la timp niște ore de întreținere, niște etape ale întreținerii avioanelor, li se desprind aripile. Acum trecem la subiecte mai interesante, mai serioase, că interesante erau și celelalte, dar acum trecem la niște subiecte mai serioase. Statele Unite ale Americii au explicat de ce armele antidrone ale Ucrainei au fost transferate în Orientul Mijlociu. Și îl vedem în această imagine pe Pete Hegseth, secretarul american al apărării, care a confirmat public că componentele antidronelor americane destinate Ucrainei au fost transferate în Orientul Mijlociu. Asta ne arată cât de mult, ce mare preț pun Statele Unite ale Americii pe Europa în raport cu Israelul. Hegseth, care a fost într-o emisiune la Fox News, spune că a depus mărturie în fața Congresului American săptămâna aceasta, unde a fost întrebat printre altele despre Ucraina. Una dintre întrebări a fost: ați transferat o parte din sistemele dumneavoastră antidrone din Ucraina în Orientul Mijlociu? Am răspuns: da, am făcut-o. După cum a explicat șeful Pentagonului, Statele Unite folosesc toate resursele disponibile pentru a-i proteja pe americanii din Orientul Mijlociu și din întreaga lume, deoarece astăzi situația apărării s-a schimbat. De asemenea, sistemele mici, adică dronele, pot reprezenta o amenințare serioasă. Suntem cât se poate de pregătiți. GUR a arătat distrugerea sistemelor de apărare antiaeriană rusești în apele teritoriale militare ale regiunii Zaporojie. Ofițerii serviciilor secrete ucrainene au distrus sistemele de apărare antiaeriană rusești în teritoriul ocupat temporar al regiunii Zaporojie. Potrivit Direcției Principale de Informații, ofițerii de informații din cadrul Departamentului Operațiunilor Active au distrus sistem de rachete antiaeriene Buk M3, sistem radar S-19 Imbir, ca parte a sistemului S-300V, sistem de rachete și tunuri antiaeriene Pantsir S-1. Și iată, vă prezint și aceste imagini. Deci videoclipul prezintă o manevră impresionantă a unei drone ucrainene care evită o rachetă antiaeriană moscovită, precum și episoade de avariere reușită prin foc a sistemelor de apărare aeriană ale ocupanților. Trecem la ziua 1208 a războiului din Ucraina. În această imagine vedeți pierderile rusești în ultimele 24 de ore. La data de 15 iunie 2025, 1170 de militari, 6 vehicule blindate de luptă, 33 de piese de artilerie, un lansator de rachete, un sistem antiaerian și vedem pierderile rusești în această imagine în totalitatea lor. Trecem la o veste foarte, foarte interesantă. În regiunea Stavropol, dronele ucrainene au lovit o fabrică legată de producția de motoare de rachetă. Dronele ucrainene au atacat una dintre cele mai mari uzine chimice din Rusia, Nevinomynski Azot, care este implicat în lanțul de producție a motoarelor de rachetă. Atacul asupra centralei a fost relatat de către cei de la Astra. Atacul a avut loc în dimineața zilei de 14 iunie 2025 în orașul Nevinomynsk, ținutul Stavropol.
Conform fotografiilor și videoclipurilor publicate, incendiu masiv a izbucnit pe teritoriul întreprinderii după atacul cu dronă. Hai să vedem despre ce e vorba. Deși a confirmat pagubele aduse centralei, guvernatorul regiunii Stavropol, Vladimir Vladimirov, ați auzit explozia, nu a recunoscut atacul asupra zonei industriale, spunând doar că resturile dronei au căzut și în urma acestea a izbucnit un incendiu minor. Guvernatorul a raportat și el răniți, dar ulterior a clarificat că nu au existat victime în urma epavei căzute. Da? Aici este dovada, iată ce ciupercă de foc. Tot timpul rușii susțin că n-au avut victime, că n-au existat pierderi, că resturi au explodat. Dar așa cum se vede, după părerea mea, aici a intrat un focos cu explozibil, că altfel nu se declanșa dita mai acest incendiu. Hai să vedem și aceste imagini din alt unghi. Uite cum respiră. Am crezut că e o melodie, dar de fapt este respirația. Novomossilsk Azot este cel mai mare producător de îngrășăminte cu azot și amoniac din Rusia, partea grupului Eurochem. Capacitatea sa totală de producție este de peste 1 milion de tone de amoniac și 1,4 milioane de tone de nitrat de amoniu pe an. Producția de uree ajunge la 0,89 de milioane de tone pe an, deci un producător semnificativ. Uzina este situată, acum nu o să dăm coordonatele pentru că le vedeți în imagine, la 650 de kilometri de teritoriu controlat de guvernul Ucrainei, deci la o distanță foarte mare. Datorită dimensiunilor sale, uzina este de asemenea un furnizor regulat de componente chimice pentru Iskra, una dintre cele mai mari întreprinderi constructoare de mașini din Rusia, dezvoltator și producător de motoare de rachetă cu combustibil solid și componente ale acestora pentru sistemele de rachete în diverse scopuri, inclusiv pentru forțele strategice ruse. Conform datelor publice disponibile privind contractele, Novomossilsk Azot are 2 contracte cu Iskra pentru furnizarea de produse în valoare totală de 3,3 milioane de ruble. În plus, potrivit șefului Centrului pentru combaterea dezinformării Andrei Kovalenko, uzina sintetizează melamin, acid acetic, metanol și nitrat de potasiu, substanțe cu dublă utilizare, adesea folosite în producerea de dispozitive explozive puternice, mine terestre și grenade propulsate cu rachete. Anterior, Militarnăi a relatat că dronele de atac au lovit uzina chimică Azot din regiunea Tula, care produce componente folosite pentru fabricarea de explozibili pentru muniție. Și acum trecem la hărți, la hărțile Deep State, să vedem dacă în ultimele 24 de ore au existat modificări ale fronturilor și, da, așa cum se vede din această imagine, din păcate rușii au reușit să avanseze la sud de Pokrovsk și vedem aceste 2 zone pe care rușii au reușit să le captureze în ultimele 24 de ore, așa cum se văd din imagine. Este vorba de o suprafață aici undeva la 5 km pătrați, iar aici undeva la 3 km pătrați. Din păcate, asta este vestea proastă. Rușii au reușit să avanseze la sud de Pokrovsk. Dăm un ochi să vedem dacă în regiunea Toretsk, din fericire în Toretsk, nu s-a întâmplat niciun avans rusesc, dar mai la nord vedem aici de asemenea o zonă la vest de Bilorivka. Vorbim despre aproximativ 3 km pătrați. Este o zonă foarte mare.
În zona Kupianskului lucrurile sunt stabile și sunt foarte, foarte curios la Vovchansk de asemenea, așa cum se poate observa din această imagine. Sunt foarte curios dacă zona Sumă a rămas stabilă. Vedem că în continuare ucrainenii dețin această zonă Tetkino, undeva la 10 km pătrați, 7-10 km pătrați, iar rușii, bineînțeles, ucrainenii mai dețin și partea aceasta, undeva la 5 km pătrați, iar rușii au avansat sau nu au avansat, ia să vedem. Din fericire, zona este stabilă. Așa cum se poate vedea, în ultimele 4 zile, rușii n-au avut niciun avans la Sumi, ceea ce este foarte, foarte bine, o veste îmbucurătoare, pentru că asta ne dă încredere că ucrainenii au reușit să oprească avansul rusesc în zona Sumă. Mergem mai departe la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 14 iunie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Forțele ruse continuă să obțină câștiguri teritoriale marginale la est de Novopavlivka, în timp ce forțele ruse încearcă să avanseze în regiunea Dnipropetrovsk și spre așezările celor 3 direcții tactice. Vedem aici harta celor de la Institutul pentru Studiul Războiului cu Novopavlivka. Forțele rusești au avansat recent și în regiunea sud-estică a regiunii Dnipropetrovsk, chiar la sud-est de Dashne, la sud-est de Novopavlivka, pentru a sprijini atacurile rusești la est de așezare, deși forțele ucrainene par să contraatace în zonă. Forțele ucrainene au continuat să efectueze atacuri la distanță lungă împotriva bazei industriale de apărare a Rusiei și aici este vorba despre informația care v-am dat-o mai înainte, despre uzina Nevinosinsk din ținutul Stavropol, care a fost atacată de către forțele ucrainene. Au existat și niște explozii acolo, ați văzut și ciuperca de foc în noaptea de 13 spre 14 iunie. Ucraina și Rusia au efectuat o a 4-a rundă de schimburi de prizonieri de război pe 14 iunie, în conformitate cu discuțiile bilaterale ucraineano-ruse din 2 iunie de la Istanbul. Și aici aveți hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu Sumi, Kharkiv, Lugansk, Donetsk, Toretsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult tuturor celor care ați vizionat acest material până la final.